vestitori ai Cuvântului lui Dumnezeu, iubiții noștri creștini, ne găsim într-o duminică binecuvântată de Dumnezeu, ne găsim în zi de mai, luna florilor, ne găsim într-o zi în care cerul plânge cu noi prin stropii de ploaie pentru cel care pleacă astăzi prea devreme dintre noi. Ne găsim din punct de vedere bisericesc calendaristic în perioada dintre Paști și Înălțare, perioada celor 40 de zile pe care Hristos Domnul nostru le mai petrece pe pământ până la înălțarea la cer, perioada în care, spune Sfânta Scriptură, că le-a vorbit celor din vremea Lui despre lucrurile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. În această duminică, în această zi plângăreață, ne întâlnim astăzi aici pentru a conduce în veșnicie și pentru a veni, cum după cultul nostru spunem, să dăm mortului cinstea cea mai de pe urmă. Dar nu numai acesta e scopul venirii noastre aici, ci așa după cum în casa surorilor Marta și Maria din Betania, Iisus, zice Sfânta Scriptură, a venit să le mângâie pe surorile care plângeau și la urmă a plâns și El cu aceste surori și poporul care era de față. Deci venim să îmbărbătăm această familie, venim să plângem, cum zice Sfânta Scriptură, cu cei care plâng astăzi. Venim să le prezentăm condoleanțele noastre, atașamentul nostru și dragostea ce le-o purtăm și venim să și învățăm, pentru că orice prilej de mormântare pentru creștini e o oră de laborator în care învățăm. Ce învățăm azi aici? Că suntem călători, trecători, dar învățăm mai mult bazându-ne pe perioada aceasta patristică între Paști și Înălțare, că întrucât Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, avem garanția învierii noastre, iar mormântul, unde așa de frumos au conceput înaintașii noștri, pe monumentele funerare sau crucile din cimitir scrie doar aici odihnește. Deci mormântul este un loc de repaus, este un loc de așteptare a învierii. Că zice Apostolul Pavel, dacă n-a înviat Hristos, zadarnică este propovăduirea noastră și zadarnică este credința dumneavoastră. Dar întrucât Hristos a înviat, s-a făcut pârgă celor adormiți, noi avem garanția aceasta că și noi vom învia. Da, iubiții mei, vom învia. Dar zice Sfânta Scriptură că unii vor învia spre viață veșnică, iar alții spre o sândă veșnică. Ar trebui să ne preocupe timpul de pe pământ, ca să înviem nu spre o sândă veșnică, ci spre viață veșnică, pentru că ar fi păcat de jertfa crucii, ar fi păcat de tot ceea ce Hristos Domnul și Dumnezeu Tatăl a investit pentru mântuirea noastră, ca noi să ajungem în iad. Și Hristos nu-i bucuros, zice Sfânta Scriptură, El nu vrea moartea nimănui, El nu vrea, El vrea mântuirea oricui. Și ar fi păcat atunci noi să nu profităm de această bucurie a Lui de a ne avea pe umărul Lui, de a ne avea în brațele Lui și de a ne avea fii și moștenitori ai împărăției cerurilor. Iubiții mei, îmi fac o datorie de creștin în primul rând, ca la căpătâiul celui pe care l-am cunoscut cu ani mulți în urmă, nu numai că a fost un om de omenie și un om creștin, dar a fost un om între oameni. Și de aceea eu, în calitatea ce o am, atât cu dumnealui, cât și cu familia dumnealui, nu m-am simțit niciodată străin în casa lor, în familia lor și cu copiii dumnealui. Și dumnealui parcă n-a făcut deosebire
că unul de o floare și celălalt de altă floare sau culoare, ce l-a iubit pe toți oamenii. Și iată și la mormântarea lui, parcă cerul oprește ploaia ca toți să ne putem bucura, indiferent de culoarea credinței ce avem. Pentru că în fond suntem cu toții creștini, toți îl slujim pe Dumnezeu, că drumurile noastre a unora sunt directe, altora mai cu ocolișuri, fiecare o crede ca lui, dar mă rog, principalul e să credem în el și să ne-l dorim ca mântuitor și să nu uităm că el își va alege la vremea potrivită dintre toți și toți acei care au împlinit cuvântul lui, eu nu cred că nu vor avea parte de chemarea lui și brațele lui părintești așteaptă întoarcerea fiecăruia. Nu o lungesc mai mult pentru că știu că au și alții de cuvântat. Mă gândesc doar la durerea acestei familii și am încercat cum în casa surorilor Marta și Maria Iisus a poposit mângâindu-le. Venim și noi, distinsă familie, astăzi. Cu ce ne-a lăsat Dumnezeu în harul Lui să vă mângâiem? Să vă legăm rana, să vă mângâiem durerea, să rugăm cerul pe bunul Dumnezeu să-i facă parte de chemarea celor drepți. Acolo unde este nunta mielului, acolo unde este veșnicia cu Hristos. Familie indoliate, ce am putea în acest moment ruga pe bunul Dumnezeu decât din harul Lui să mângâie durerea, să mângâie inimile acestea întristate care astăzi plâng, iar pentru dumneavoastră care așa de frumos ne ascultați, noi avem în biserica noastră o rugăciune în această perioadă când spunem: Iisuse cel ce a înviat din morți, înviază și sufletele noastre. Eu cred că nu jignesc pe nimeni când spun lucrul acesta. Doamne, înviază-mi sufletul. Dăm posibilitatea de a sluji aici pe pământ, pentru Tine și cu Tine, iar în veșnicie te-aș ruga să ne primești pe toți în slujba și în împărăția Ta. Amin. Amin. Vă mulțumim!